Bună! Bună! Bine ai venit! Bine v-am găsit! V-am regăsit! Ok, ea este Teodora și o să ne dea toate detaliile. Mulțumim! Da, suntem a 8-a clinică deja. Toată țara, așa? Da. Ne-am lansat acum 11 ani, facem 11 ani de viață. Și de când am lansat spunem că suntem în garanția calității și a rezultatelor în industrie și încercăm să menținem standardele cât mai sus. Ce e asta? Practic, aceasta e metoda noastră prin care garantăm rezultatele. Am creat exact o metodă prin care putem să vedem exact de unde pornim, ca să putem măsura unde am ajuns la finalul călătoriei noastre cu clientul. Asta e ca și pozele alea, înainte și după, exact. Dar alea înainte sunt așa cumva de aproape, călcate în alb și după sunt așa departe și... E totul sistematizat. Da, asta e foarte bună. Exact aceeași poziție, din câte vezi, inclusiv locul de clientul este mereu același, lumina este mereu aceeași, fundalul ne ajută foarte mult. Și clar, măsurile sunt clare. Da, asta e foarte ok. Da, pentru că vrem chiar să livrăm ceea ce promitem, de asta e și nevoie de un diagnostic înainte de a începe orice plan de tratament. Personalizat. Exact, totul este personalizat conform nevoilor clientului. Se întâmplă când nu se văd rezultate. Facem măsurători, în primul rând investigăm de ce anume nu sunt rezultate. Spre exemplu, o dietă foarte vegetariană, în cazul criolipolizei, este posibil să fie un motiv pentru care nu generăm rezultatele pe care le dorim. Trebuie să aflăm se caută soluții, Cu siguranță. Noi ne-am asumat anumite rezultate la diagnostic și vrem să ajungem la ele cu orice preț. Ok. Înapoi aici parcă suntem într-o clinică, nu... Da, este o clinică. Nu salon. Asta este și cea mai mare diferență. Este o clinică estetică, nu suntem în niciun caz cosmetică, nici chirurgie, dar totul este medical. Practic acesta este aparatul pe care noi îl utilizăm. Asta. Da. Ok. Sunt mai multe informații pe care o persoană trebuie să le știe înainte să înceapă un proces de epilare definitivă. Practic, important ar fi să menționăm că există 3 mari familii de epilare definitivă. Laserele, luminile intens pulsate și electroliza. Dintre toate acestea 3, cel mai important este laserul, pentru că este cel mai eficient și are nevoie și de cele mai puține ședințe, dar este și cel mai puțin dureros. Super. Acum, dintre toate tipurile de laser, cel mai important ar fi dioda, întrucât, din nou, este cel mai eficient și cel mai puțin dureros. Adică laser dioda? Sau? Da, exact. Există mai multe tipuri de lasere, alexandrit, rubin, NdR și diodă, exact. Dar cel mai important este dioda, întrucât are nevoie de cele mai puține ședințe și este cel mai puțin dureros. Acum, important ar fi motivul pentru care laserul nostru este mai bun, ar fi acest melanometru, care practic este un dispozitiv incorporat în aparat, care practic ne spune fototipul pacientului nostru înainte de a începe tratamentul. Astfel eliminăm complet eroarea umană, ceea ce înseamnă că riscurile de efecte secundare, cum ar fi asurile, sunt complet eliminate. Criolipoliza este un aparat foarte bun pentru stabilire în centimetri. Mai este considerat și un fel de lipoliză liposubțin, non-chirurgicală. Și acest aparat a evoluat foarte mult de când ne-am lansat noi în industrie până acum. Pe vremuri ajungea doar la minus 9 grade, acum ajunge la minus 11, dar mai important decât puterea ar fi faptul că aplicatorii mai întâi trec printr-un ciclu de încălzire de 42 de grade pentru a pregăti țesutul, după care îl înghețăm la minus 11, iar apoi mai trecem prin 2 cicluri de încălzire. Nu este foarte dureros, depinde automat, gradul de suportabilitate depinde foarte mult la organism. Asta este mult mai puțin dureros decât cel pe impact tuturor în trecut. Ce aș putea să fac aici?
Să-mi dau o dibută, Exact. să... Abdomenul, Abdomenul. dacă vrem să slăbim în centimetri, coapsele interne, coapsele externe, Deci subfesierii. Super. Cam toate zonele unde avem o mică predispoziție Da, de mică sau îngreșare. mare. Mică. Acest aparat este Body Shape-ul, ne ajută foarte mult când dorim să eliminăm celulita. Oh, cel mai tare. Da, exact. Și remodelarea corporală. Celulita este normală la majoritatea femeilor, cam toate o avem, oricât de mult încercăm să o ascundem. Și aici vine tehnologia Body Shape care ne ajută pe remodelare, iar apoi o combinăm cu Selfit. Adică și slăbim. Și în centimetri? Și slăbim în centimetri. Ok. Cel mai mult ne ajută pe slăbit în centimetri criolipoliza. Ok. După criolipoliză intervenim cu Body Shape, slăbim automat mai mult în centimetri, Ok. dar ne ajută foarte mult pe tonifiere și pe remodelarea zonei. Adică nu mai avem pielea așa... Exact, la fel de flască. Exact. Că nu e cu pielea așa... Exact. El ne ajută foarte mult să tonifiem și să remodelăm zona. Apoi intervenim cu Selfit direct pe celulită, care pe lângă tehnologia Body Shape are și unde acustice. Doare? Nu neapărat. Ok. Depinde din nou foarte mult de la organism la organism. Da, El lucrează cu radiofrecvență și infraroșu, motiv pentru care automat încălzește mai mult zona, dar nu este neapărat dureros. Selfitul care vine cu undele acustice, s-ar putea să fie mai deranjat, dar mai mult sonor, în caz dureros. Local. Exact. Ce e asta? Ne ajută să creăm Ce palete. pătrățele și ridicarea feselor. Lucrează printr-un câmp electromagnetic care practic ia complet controlul neuronilor noștri motorii de pe zona respectivă, induce contracții supramaximale. Astea sunt un fel de contracții pe care noi nu le putem obține în mod normal la sală, spre exemplu. Da, în mod natural. În mod natural, sunt mai intense. Spre exemplu, o ședință pe abdomen este echivalentul a 20.000 de abdomeni în jumătate de oră. Ok. Este un tratament foarte puternic, îl folosim după ce deja am slăbit pe zona respectivă destul de mult în centimetri pentru a putea și vedea zona cum o modelăm. Asta e o soluție la ce ne doare pe noi cel mai mult, lipsa de timp. Ok, deci în loc de 20.000 de abdomene, jumătate de oră cu dual fit. Și mai ales, spre exemplu, după sarcină, este normal să avem o diastază abdominală atunci când se îndepărtează mușchii abdominali. Pe vremuri, acest lucru putea fi tratat doar prin operație chirurgicală. Acest aparat ne ajută să tratăm inclusiv asta. Super! Aici suntem la facial. Partea de față. Exact. Tot ce înseamnă față, ten. Față, ten, aici vorbim despre aparatul Skintera. Este un fel de mezoterapie. Ne ajută foarte mult pentru că incorporează mai multe tehnologii decât spunem unui pistol, fiind aici anumite ace, microace, exact, doar că nu sunt ace, sunt micropini, au vârful tocit. Ok, deci nu intră în piele, dar nu la fel de agresiv ca acele. Nu vrem să creăm leziuni la nivelul acela, vrem acesta e posibil să fie mai necros. Nu doare, cât automat intrăm cu micropini de 0,8 sau 0,5 la nivelul tenului, mai mult se simte ca o zgrietură. Nu ca un tatuaj. În niciun caz ca un tatuaj. În niciun caz ca un tatuaj. suportabil. Iar tehnologiile oricum au evoluat destul de mult cât să nu mai fie dureroase. Cum ziceam, criolipoliza era destul de dureroasă pe vremuri, vom vorbi în scurt despre Sonextreme și Pacer, care erau foarte dureroase în trecut, acum chiar sunt suportabile. Super. Dar acesta, pe lângă ACE, incorporează și radiofrecvență și fototerapie. Ce rezultat are? Pentru ce? Depinde, pentru că foarte importantă este substanța pe care o vom folosi. Deci totul în funcție de ce substanțe se folosește în aparat. Practic, la diagnostic stabilim rezultatele la care ne dorim să ajungem, le prioritizăm. Exact. Alegem substanțele necesare, putem introduce inclusiv celule umane dacă dorim Da, acesta este vârful nostru de lance, sunt extraordinare. Pentru că se adaptează nevoilor tenului pacientei noastre. Dacă vrem să tratăm riturile. Asta e important. Da. Celulele stempiare au această abilitate de a-și da seama ce trebuie să trateze. Dacă vrem să lucrăm cu acizii activi, care din nou îi alegem atent la diagnosticul facial în funcție de rezultatele la care vrem să ajungem.
Un alt aliat este FaceTime-ul. Ok. Acesta. Care vine automat cu mai multe tipuri de cartuși în funcție de dimensiunea și intensitatea tratamentului și zona în care dorim de fapt să ajungem în ele. Este practic tratamentul care ajunge în cel mai adânc strat al pielii la nivelul de toată clinica noastră. Se numește țesutul SMAS. Îl avem doar la nivelul feței. Este practic ultimul strat muscular, primul strat al pielii și de acolo pornește toată regenerarea celulară. El este foarte bun pentru lifting. Deci acela ne ajută pe partea de textura pielii, riduri fine, hiperpigmentații, rozacee, acne, pete, hiperpigmentații, perfect este acela. Acesta dacă dorim o liftare, dacă dorim definirea zonei mandibulare mai mult. Exact. Când se lasă sau când creăm o mică gușă, aici vine foarte bine FaceTime. De asemenea, este și un tratament corporal special pentru lifting. La fel ne ajută atât pe slăbire în centimetri, pe anumite zone foarte bine definite, pentru că efectiv conturăm pătrățele la nivelul abdomenului și mergem pe zona respectivă, dar ne ajută și împotriva pielii flash. Bun, super.